mic și să nu pască, nici să nu bea apă deloc, ci oamenii și vitele să se acopere cu saci, să strige cu putere către Dumnezeu și să se întoarcă de la calea lor cea rea și de la faptele de asupire de care sunt pline mâinile. Cine știe dacă nu se va întoarce Dumnezeu și se va căi și dacă nu-și va opri mânia Lui aprinsă ca să nu pierim? Dumnezeu a văzut ce făceau ei și că se întorceau de la calea lor cea rea. Atunci Dumnezeu s-a căit de răul pe care se hotărâsele să le-l facă și nu l-a făcut. Și din Evanghelia după Luca, capitolul 11, versetul 32. Bărbații din Ninive se vor scula în ziua judecății alături de neamul acesta și îl vor osândi, pentru că ei s-au pocăit la propovăduirea lui Iona. Și iată că aici este unul mai mare decât Iona, spunea Domnul Iisus. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Iubiți frați și surori, stimați oaspeții casei Domnului, prin binecuvântarea Domnului suntem împreună la părtășie. Mă bucur să cunosc și comunitatea dumneavoastră. Permiteți-mi să vă aduc salutări sfinte și frățești din partea bisericilor pe care le vă slujesc, din partea bisericilor pe care le-am vizitat în ultima perioadă în Austria, din Viena, din Leeds, din Graz. Cu harul, pacea și binecuvântarea să vă fie înmulțite tuturor. Amin. Amin. Subiectul pe seara aceasta pe care îl discutăm este un subiect trebuincios pentru absolut toți care suntem în locul acesta. Ninive era capitala Asiriei. Asiria, la momentul când Iona a intrat în Ninive, avea vreo 600 de ani de cât conducea în toată zona aceea. Era puterea mondială a momentului. Asirienii erau recunoscuți în istorie ca fiind leii neîmblânziți. Le plăcea să lase copiii fără ochi, le plăcea să jupuiască pe oameni, le plăcea, era o savoare pentru ei să lasă piramide de capete umane. Groaza cuprindea doar momentul când asirienii doreau să cucerească ceva. Era un anumit stil ca cetățile din fața lor să încheie rapid păci umilitoare, momente când se supuneau fără discuție, tocmai groaza aceasta a lor îi făcea pe oamenii respectivi să se teamă de ei. Luau tot ce doreau. Era plină cetatea de aur, argint, de tot ce trebuia. Și iată că Dumnezeu, în suveranitatea Lui, a văzut că poporul acesta este dincolo de limite. Mare doar 40 de zile de îndurare. Și putea Dumnezeu să-i pedepsească fără preaviz. Dar Dumnezeu e bun. Dă anumite semnale. Fie cum se vorbea aici, vorbește într-un fel sau în altul, de data aceasta a dorit să vorbească pentru un profet. Profetul acesta este profetul Iona. Iona știa cine sunt ninivienii și, în mod special, asirienii. Știa ce popor crud și aspru sunt ei. De aceea, când Dumnezeu i-a spus lui Iona, du-te la Ninive, el a luat-o la tars. Și mai târziu vine și spune, de-aia am plecat, că am știut că tu i-am menit, dacă ei fac ce trebuie, tu te înduri de ei. Eu aș fi vrut ca tu să nu te înduri de ei, că nu merită îndurat. Cu toate acestea, odată ce a plecat la Tars, Dumnezeu a dorit să-l reactiveze pe Iona. A trimis o furtună puternică, oamenii de pe corabie au întrebat din ce cauză e furtuna violentă. Și au aflat că e de la, din cauza lui Iona. L-au întrebat pe Iona, cum facem acum? Și Iona a spus, dacă vreți să scăpați de furtună, aruncați-vă în apă. Și l-au aruncat în apă, a venit un submarin, un pește mare, care l-a luat pe Iona, l-a înghițit cu tot, avea și aer acolo, și acolo Iona face o rugăciune. Își dă seama că moartea e aproape. Își dă seama că în străfundurile pământului, neam de neamul lui, nu mai fost la asemenea adâncime. Și cu toate acestea, Dumnezeu se îndură și îi dă o șansă. Submarinul lasă pe uscat și la două oară Dumnezeu vine și spune, du-te totuși la Ninive și spune strigarea că trebuie să o duci tu de prima dată. Cetatea era cât o cetate de 3 zile de călătorit. Textul biblic, nu mai citesc, spune că Dumnezeu i-a fost milă de 120.000 de oameni care nu deosebesc stânga de dreapta. Era vorba de copii. Toți copiii ăia aveau părinți și bunici. Imaginați-vă ce densitate de populație era acolo. Și cu toate acestea, Iona vine și le spune din partea lui Dumnezeu încă 40 de zile
și Ninive este nimicită. Și oamenii aceștia, care de 600 de ani se învățase cu lux, se învățase cu trai bun, se învățase să fie cuceritori, se învățase ca în fața lui să nu comenteze, fața lor să nu comenteze nimeni, își dau seama că mai au doar 40 de zile la dispoziție și vor dispărea. Vor dispărea ei ca ființe individuale, dar vor dispărea ca imperiu. Și atunci au căutat drumul spre inima lui Dumnezeu. Și l-au găsit. Drumul spre inima lui Dumnezeu s-a numit pocăință. Și Domnul Iisus Hristos o recunoaște în Noul Testament. Pentru foarte mulți dintre noi, pocăință înseamnă să trecem de la ortodox la penticostare. Pentru alții înseamnă să ridicăm o mână. Pentru alții înseamnă să luăm botez. Pentru alții înseamnă, dacă ți-am greșit, te rog frumos, mă iert. Băi, m-am pocăit grozav. V-aș ruga tare mult în seara asta să privim ce numește Domnul Iisus pocăință. Aleluia. Că degeaba numim noi pocăință faptul că am ridicat o mână. Dacă Domnul Iisus nu o numește pocăință, e pocăință care o numim noi. Dar nu ne răsplătește nimeni. Și de aia nici nu prea avem rezultate la pocăința noastră. Ninivienii au căutat drumul spre inima lui Dumnezeu cu pocăință. Pe care Domnul Iisus vine și spune în Noul Testament, bărbații din Ninive se vor ridica alături de neamul acesta și îi vor osândi. E vorba, îi vor osândi pe evrei. Pentru că ninivienii s-au pocăit tot ce au făcut ei. Domnul Iisus numește pocăință. Ceea ce nu pot face dracii, putem face noi. Dracii cred și se înfioară, dar nu se pot pocăi. Tot ce nu putem face după ce murim, bogatul nemilostiv s-ar fi pocăit după ce ar fi murit, dar nu poate. Singurul timp când putem găsi drumul spre inima lui Dumnezeu, prin pocăință, este aici și acum. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Și haideți în seara aceasta să vedem ce au făcut ninivienii de Dumnezeu anumit complexul acesta de atitudini și de acțiuni, pocăință. Primul lucru pe care l-au făcut ninivienii în urma predicii lui Iona, au crezut în Dumnezeu. Ce înseamnă să crezi în Dumnezeu? Nu înseamnă să crezi că Dumnezeu există. Pe ei nu i-a salvat faptul că au crezut că Dumnezeu există. Nu. Ci au crezut că Dumnezeu îi poate nimici. Toate gesturile lor, din continuare, nu sunt că Dumnezeu există. Că sunt o grămadă de oameni care cred că Dumnezeu există undeva, pe o cale lactee, îndepărtată, la zeci de miliarde de ani lumină. Nu, nu. Ei au știut că Dumnezeul acesta, incomensurabil, îi poate nimici pe ei. Și de aceea, acțiunile au privit în ceea ce au pregătit relația lor cu Dumnezeu. Ori, stimații mei, când te gândești la Dumnezeu, te gândești că El poate nimici? Pentru că foarte mult se predică dragostea lui Dumnezeu astăzi. Dumnezeu e bun. Nu poți greși tu cât poate ierta El. Că doar El cu asta se ocupă. Dar ca să poți ajunge la pasul ăsta, te-ai gândit că poți rămâne fără harul lui Dumnezeu? Spune Sfânta Scriptură în Evrei că atâta vreme cât rămân în picioare făgăduința intrării în odihna Lui, niciunul dintre voi să nu se pomenească venind prea? Păi da, am abonament, Domnule. Cum adică? Eu am abonament la Rai, de când mă știu eu. Cum adică să vin prea târziu? Păi niciodată, mă așteaptă. Așteaptă când am eu chef să vin. Nu pot veni la 18 ani, că m-am de făcut o grămadă de chestii. Nu pot veni la 20 de ani, discotecile sunt deschise. Dar la 70 de ani, când nu mai aud bine, când nu mai văd bine și nici nu mai țin minte cine îs, să vin la Domnul Iisus, n-ar decât să mă aștepte. Frații mei, când gândești așa, pocăința nu o poți atinge. Când în schimb când te gândești că Dumnezeu poate pedepsi și nimici, Domnul Iisus Hristos spunea, nu vă temeți de cei ce ucid trupul, ci temeți-vă de Cel ce poate nimici și trupul și sufletul. Există unul care are capacitatea aceasta. Acela este Dumnezeu care poate nimici. Slavă Domnului!
Că dacă El te cheamă azi și mâine și tu îi spui, pleacă de la mine, Dumnezeu are dreptul să te nimicească. Ori ninivienii au crezut lucrul acesta. Și au mai crezut un lucru. Vedeți versetul 5, vine să spune tocmai aspectul acesta care l-au crezut. Oamenii din Ninive au crezut în Dumnezeu. Și al doilea lucru pe care l-au crezut privitor la Dumnezeu a fost că acest Dumnezeu care poate nimici, dacă faci ce trebuie, El se întoarce de la planurile sale. De aceea versetul 9 spune, cine știe dacă nu se va întoarce Dumnezeu și se va căi și dacă nu-și va opri mânia Lui aprinsă ca să nu perim. Dumnezeul acesta, pe lângă că poate nimici, poate să se îndure de noi, slăvit să fie Domnul. Ăsta e Dumnezeul Bibliei. Nu-i numai Dumnezeul care, Domnule, am trimis prorocul, te nimicească. Nu, nu. Dumnezeul Bibliei îți trimite un preaviz ca să-ți dea o șansă. Ca să-ți dea o șansă. Îți trimite o boală ca să-ți dea, îți vorbește. Îți trimite o anumită situație, îți vorbește că trebuiește îndreptate anumite lucruri. Vedeți dumneavoastră, peste tot e lucrul acesta, numai dacă pricepem limbajul lui Dumnezeu. Pentru că El ne-l transmite, El ne spune, El ne vorbește. Vedeți la cina Domnului, când noi nu avem relații sănătoase între noi, respectabile între noi. La cina Domnului, spune Scriptura, când mâncăm din trupul și din sângele Domnului în chip nevrednic, Dumnezeu ne pedepsește. Cum? Prin neputință, boală și unii adorm sau mor înainte de vreme. Dar de ce face asta Dumnezeu? Pentru că astea sunt semnale. Pentru că eu am fost mântuit cu același preț cu care sunteți mântuiți dumneavoastră. Inginerul a fost mântuit cu același preț cu care a fost mântuit șomerul. Ca atare, de ce inginerul disprețuiește pe șomer? De ce săracul râde de bogat? De ce? Suntem doar frați aici. Când e vorba de deosebit trupul Domnului, nu e de deosebit pâine de cozonac. E vorba că eu iau o bucățică de acolo, împreună cu doctorul, împreună cu ăla care semnează cu dejdu, împreună cu tânărul, împreună cu tânăra, împreună cu bătrânul, noi recunoaștem toți că avem aceeași valoare prin Iisus Hristos. Amin. Faptul că ne disprețuim unii pe alții, că la Icleios, că la Duliare, că le așa, că le așa, că e așa, și sunt în părtășie, vine Dumnezeu și trimite prima dată neputință. Frate, nu mai pot ca înainte. Nu se întâmplă. Nu mai am o slăbiciune în mine, și spirituală, dar trupească. Apoi apar boli de diferite semnale că Dumnezeu spune ceva nu merge mai la tine. Ceva nu merge la tine. Că dacă eu continuarea faci, oricum ăștia slabi, oricum nu sunt învățați, ăștia oricum îs cum îs. Dacă mergi pe drumul ăsta, mori înainte de vreme. Dar toate astea, spune Scriptura, de aceea suntem pedepsiți aici, ca să nu fim osândiți odată cu? Când nu mai este mântuit nimeni. Când nu mai este mântuit nimeni. Deci Dumnezeu transmite anumite semnale. Îți vorbește. Și când vorbește Dumnezeu, îți transmite că există o cale. Cunoașteți textul biblic despre pilda bogatului căruia e rodit țarina. Omul ăla zicea în sine, ce voi face? Totul e plin, am ogoarele pline, unde pun eu atâtea roduri? Și a zis, voi zidi alte grânare mai mari, depozite mai mari și voi zice sufletului meu, bea suflete, mănâncă și veselește-te, că ai strânse multe bogății pentru mulți. Atenție, el nu zicea pe o gradă treaba asta. Nu spunea cu glas tare, el zicea în sine, spune textul Bibliei. Știți cine aude ce spunem noi în sine? Noi cu voci tare nu spunem că îl disprețuim pe cutare. Nu spunem și poftim. Nu spunem și am vrea. Dar cel ce citește lăuntru sinele nostru, ne răspunde. Și vine Dumnezeu și îi spune, nebunule, tot în sine. În noaptea aceasta ți se va cere înapoi sufletul. Și tot ce ai agonisit tu, ale cui vor fi? Știi ce e interesant în textul ăsta biblic? Că în timp ce ăsta spunea unde voi face, ce voi face cu sufletul meu, vine Dumnezeu și îi spune, nebunule, m-aș fi așteptat să-i spune Dumnezeu, acum îți cer sufletul. Nu, nu, în noaptea asta. Că până la noapte, tu mai ai șansa să te
Pocăiești, slăvit să fie Domnul! Păi să nu cer, nu vine rapid! Îi dă șansa omului, că până la noapte mai este timp, măi! Îți vorbesc ca tu să ai un răspuns! Ei bine, ninivienilor Dumnezeu le-a trimis un proroc ca ei să răspundă și au găsit răspunsul. Ce trist este când Dumnezeu vorbește astăzi prin predicatori, vorbește astăzi prin profeți, vorbește astăzi prin circumstanțe, îți vorbește cumva. Numai nu are niciun răspuns de la noi. Ori, stimații mei, ninivienii au înțeles. Au crezut în Dumnezeu. Primul lucru pe care l-au crezut este că Dumnezeu te poate nimici. Și al doilea lucru este că Dumnezeu, dacă răspunzi cum trebuiește, în urma pocăinței, se poate îndura de noi. Slăviți să fie Domnul! Că ăsta e caracterul Lui. Spune Sfânta Scriptură, în Isaia, capitolul 55, cu versetul 7 în felul următor. Să se lase cel rău de calea lui și omul nelegiuit să se lase de gândurile lui, să se întoarcă la Domnul care va avea milă de el, la Dumnezeul nostru care nu obosește, iertând, slăvit să-i fie numele. Pe lângă faptul că poate nimici, el se poate îndura de oamenii care răspund corespunzător la planul lui Dumnezeu, la dorința și dragostea lui Dumnezeu. De aceea, stimații mei, credința în Dumnezeu totdeauna cuprinde cele două. Există credincioși care îl văd pe Dumnezeu ca un Dumnezeu iubitor, care spune Dumnezeu iubește, dar Dumnezeu e și drept. El ne iubește ca copii, noi devenim copiii lui Dumnezeu și El ne iubește ca și copii, dar totodată El e drept. De aceea în Biblie veți găsi textul biblic, nu aveți, pentru că nu cer. Băi, dar voi sunteți copiii mei, cum adică? Eu, pe lângă faptul că vă iubesc, eu sunt și drept. Nu pot să vă dau dacă voi nu vă rugați. Și noi vorbim politică, noi vorbim de sport, noi vorbim de haine, noi vorbim de bani, noi vorbim de o grămadă de lucruri, dar nu ne rugăm. Aleluia. Și Dumnezeu spune, vă rămâneți cu vorba, măi. Pentru că eu am să vă dau, dar n-am bază pentru care să vă dau. Și baza este să cereți. Dar suntem copiii tăi. Chiar dacă sunteți, spune Biblia într-un text biblic, eu nu mă citesc de acolo, Tatăl vostru știe de ce aveți trebuință înainte, dar nu-i spune cerere. De tata știe că am nevoie de o mașină mai bună decât ceea ce am. O pregătit-o de vreo 2 ani să mi-o dea. Dar n-are bază să mi-o dea. Că baza după care o dă, nu-i numai că-i tatăl meu, ci că-i și drept. Și tata o scris o lege. Aveți doar dacă cereți. De-aia aveți în Biblie scris, faceți în toată vremea tot felul de rugăciuni. Ca să am bază să vă răspund. Doamne ajută! Aia e ideea vorbim. Ori, de aceea credinciosul, Doamne, dacă vreodată a fi bun și un elicopter, te rog să mi-l dai, dar fac să voia ta. Pune rugăciune acolo, cine știe ce vremuri o să vină. Și o să-ți dea Dumnezeu. Dacă ai nevoie, ridică tot felul de rugăciuni, tata alege, dar există cerere acolo. De-aia există dorința aceasta. Frații mei, primul lucru pe care l-au făcut oamenii aceia, au crezut în Dumnezeu. Al doilea lucru, foarte important, pe care oamenii aceia l-au făcut înaintea Domnului și au schimbat gândirea. După ce au crezut în Dumnezeu, ei și-au schimbat gândirea și-au schimbat mentalitatea. Au recunoscut că sunt pe o cale rea. Au recunoscut că modul în care trăiesc ei este greșit. Nu-i suficient numai să crezi în Dumnezeu că El poate nimici și că poate ierta. Dar ca să poată avea ce ierta, trebuie să urmeze niște pași. Și primul pas este, au recunoscut calea rea pe care o aveau. Versetele 7 și 8 din textul pe care l-am citit spune în felul următor. Și a trimis să se dea de știre din Nive, din porunca împăratului, următoarele lucruri, spune Sfânta Scriptură. Oamenii și vitele, boii și oile să nu guste nimic, să nu pască, nici să nu bea apă deloc, ci oamenii și vitele să se acopere cu saci, să strige cu putere către Dumnezeu și să se întoarcă de la calea lor cea rea și de la faptele de asuprire de care le sunt pline mâinile.
Următorul lucru, începe să numești rău ceea ce Dumnezeu numește rău. Că până atunci ei unde ajungeau era jaf. Aveai ceva, a tău, el îți lua. De ce? Pentru că ce e a tău îmi aparține mie. Ei, din momentul acela, ei au trebuit să se oprească de la faptele lor. Frații mei, dacă Dumnezeu numește minciuna păcat și eu îl numesc descurcăreală, pot să cred în Dumnezeu. Pot să cred în Dumnezeu. Dar Dumnezeu va veni la mine și îmi va spune, nu te-ai întors de la păcatele tale. Sunt foarte multe aspecte pe care Dumnezeu le condamnă în Biblie. Și noi de foarte multe ori vrem să fim ascultați de Dumnezeu făcând lucrurile pe care Dumnezeu le urăște. Nu putem să fim plăcuți lui Dumnezeu. De aceea e important pentru mine, pentru voi, să numim păcat ceea ce Biblia numește păcat. Amin. Amin. Că de foarte multe ori noi numim păcate, de exemplu, iau ceva popular, așa, spunea cineva că s-a îngrășat destul de mult și întreba, cum de te-ai îngrășat? Din cauza păcatului. Cum adică? O zis că e păcat să leși mâncare nemâncată. Deci, frații mei, o fi un fel de păcat gastronomic, o fi un fel de păcat medical, dar nu-i păcat biblic. Îmbuibare este păcat biblic. Dar ca să o rămas ceva de la copii și ca să n-arunci să mănânci, nu este păcat. Însă, stimații mei, a disprețui pe fratele tău este păcat? A întrista pe Duhul Sfânt prin diferite atitudini este păcat? De aceea e important pentru noi să vedem, nu cumva suntem pe o cale rea și vrem pe calea rea să fim binecuvântați de Domnul, că Dumnezeu nu sponsorizează niciodată răul. Nu sponsorizează niciodată pe omul care merge spre o cale rea, el își mai binecuvintează cu viteză. Nu. Dumnezeu dorește prima dată întoarcere la el. Schimbarea gândirii. Și schimbarea gândirii are loc în urma cuvântului. Dumnezeu se pomene aici. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Pentru că doar cuvântul ne dă lumină. Lumină înseamnă cunoștință. Cunoștință de adevăr. Se spune că din tot ce știm, noi avem capacitatea să împlinim 18%. Din tot ce știm. De-aia știm o grămadă și facem puțin. Pentru că avem capacitatea să împlinim 18%. Dacă știu atâta, împlinesc 18%. Dacă știu atâta, împlinesc 18% care e mai mult ca la primul. Dacă știu mai mult, împlinesc 18% care e mai mult decât oricine. De aceea e important să te expui ascultării de Cuvântul lui Dumnezeu, să asculți predici, să citești, să dezvolți, pentru că ai capacitatea să împlinești mai mult ca alții. Doamne ajută! De-aia strâng cuvântul tău în inima mea. Pentru că acest cuvânt îmi dă capacitatea să-și împlinesc. Și cuvântul Domnului are ceva deosebit. Eu le spuneam la frați, am întâlnit oameni care știu de pe de-a rostul lui Ceafără de Mea Eminescu, 97 din strofe. Nu știu pe de-a rostul. O luat 10 la limba și literatura română, o mai luat nu știu ce pe acolo, premii și așa mai departe, dar n-am întâlnit niciun om scăpat de vicii și păcate și mântuit de Luceafru de Mea Eminescu. Am întâlnit mii de oameni salvați prin Evanghelie, slăviți-vă! De ce? Că Evanghelia nu-ți spune numai informații, îți dă și putere să o faci. Oricând asculți cuvântul lui Dumnezeu cine furasă numai, nu-ți spune numai informații că nu-i bun. Îți dă și puterea să nu mai faci. Îți dă și puterea. Ori de aceea când nu te expui cuvântului, n-ai putere. N-ai putere. Știi și bine și rău, dar n-ai putere. Ori cuvântul lui Dumnezeu îți dă putere să împlinești lucrurile astea. Ori, stimații mei, e atât de important aspectul acesta. Nu numai să cunoști voia lui Dumnezeu, ci să mărturisești păcatul tău. Ninivienii și-au dat seama că se împline mâinile de sălnicie. Adică au luat ce nu-i aparține lor. Adică abuzau de poziția lor. Și ninivienii au mărturisit înaintea Domnului, au grăit, au verbalizat. Am păcătuit înaintea lui Dumnezeu. Și e foarte important în Biblie mărturisirea.
Spune Sfânta Scriptură că David a tăcut o bucată după ce a făcut prostia cu Batseba. A tăcut o bucată și el spune, câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, căci păcatul meu stătea înainte mea. Există un pasaj biblic în care spune că păcatul ăla are abilitatea. L-ai făcut amul 20 de ani păcatul ăla, el nu te lasă să te bucuri de ziua de azi. Nu te lasă să te bucuri de nepoți, nici de copii. El vine și stă în fața ta. Astăzi, păi te-ai făcut acum 30 de ani. Nu, el vine în fața ta. Nu-ți dă voie să te bucuri de nimic. De absolut nimic. De aceea, singurul mod de scăpare a păcatului este recunoașterea păcatului și mărturisirea lui. Doamne ajută! Ori de aceea este important în Biblie mărturisirea păcatului. Am făcut lucrul acesta. Pentru că mărturisirea arată vulnerabilitatea. Eu le spuneam la frați și în alte situații, multe din lucrurile cu care ne confruntăm noi nici nu suntem noi vinovați. Pentru că ele vin de undeva. Spune Sfânta Scriptură în 1 Petru, capitolul 1, cu versetul 18, pare mi s-a cuvânt, că sângele Domnului Iisus Hristos, versetul 18 spune așa, că știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care îl moșteniseră-ți de la părinți. Părinții ne dau câte o moștenire ceva. Unii nu pot da nimic material. Unii dau o bucată de pământ, dacă au. Alții ne dau poate vreo bucată de casă, dacă au. Dar ceva ne dau totuși. Felul de șer de viețuire ne-l dă la toți. Adică, dacă bunicul meu a fost iute, tata din bunicul a fost iute, cu cine să semeni nepotul? E iute. Când eu mă pocăiesc, frații mei, eu vin la Hristos, aș vrea să umblu ca are luare, să vorbesc ca are luare, dar eu sunt tributar felului de șer de viețuire pe care îl moștenesc. Îți iute, îți iute în adunare. Îți pocăi, dar iute. Ei, din lucrurile acestea, pot să scap doar după ce vin între frați. Și când Biblia spune, mărturisiți-vă unii altora păcatele. Și nu vorbește de păcate picante în care să ne facem noi de râs sau pe alții. Aici eu mă ridic în plină biserică și spun, frații mei, nu sunt vinovat eu, că sunt iute. Bunicul așa a fost, răbunicul mai rău a fost. Eu sunt iute. Am nevoie să scap de iuțeala asta. Altul se ridică și spune, frații mei, eu nu am probleme cu iuțeala, cu mare fratele Dumnezeu. Bunicul a furat, tata a furat și eu când lești telefonul și te rogi cu mâinile ridicate, s-i spitit toată slujba, băi, frate. De ce? Pentru că am problema asta, nu sunt eu vinovat. Nu sunt eu vinovat. Ei, se ridică altul și spune, frate mii, uitați care este asta. Eu n-am probleme cu telefoanele la alții, nici cu celelalte. Am altă problemă. E o problemă. Când eu trebuie să dau bani cuiva, am promutat bani și trebuie să-i dau, uit foarte repede. Dar dacă cineva trebuie să-mi dea ei mie, nici noaptea nu pot dormi. Am probleme cu datul banii înapoi și așa mai departe. Mă ajutați? Biserica începe să te ajute, nu într-o zi, nu în două, dar încetul cu încetul spui, cum stai cu mânia? M-am mai enervat așa. Păi frate, mai încet. La adunare generală o să vedeți că ăștia tăți cu mânia, ei trebuie să iei cuvântul. Deci frate spun, stați liniștiți, lăsați să vorbească și ei, lați, voi vă lecuim de mânie. Alții, ceilalți cu... Așa, frații veghează. Peste un an, peste doi, numai vezi că oamenii aia sunt liniștiți, ceilalți sunt cinstiți, ceilalți... De ce? Pentru că ne-am mărturisit și ceilalți ne-au ajutat. Doamne ajută! Amin! Astea sunt vulnerabilități. Locuri în care suntem slabi, nu suntem slabi în toate. Dar sunt locuri în care suntem slabi. Ori mărturisirea păcatelor asta înseamnă, frații mei. Frații mei, eu slab aici. În domeniul ăsta sunt slab. Ajutați-mă. Și vin frații și veghează. Dacă știm că este unul mai nervos care îi sare țandura la viteză, el e pocăit, el cântă, el se bucură, dar îi sare țandura la viteză. Păi nu te-a legat de el acum. De-aia Biblia spune, nu vă luați la discuții privitor la părerile îndoielnice. Îi sare țandura, băi. Îi sare țandura. Și după ce îi pare și lui rău. Că ți-o zis și ți-o zis și ție îi pare rău și ai auzit. Pentru că asta este. Ori, stimații mei, primul pas pe care l-au făcut ninivienii, au recunoscut starea lor de păcat. Au început să spună, e adevărat că banii care ne vin nu sunt cinstiți. E adevărat că oțiile noastre nu sunt bune. E adevărat și vrem să ne pocăim. Doamne ajută! Amin.
Ori, stimații mei, primul punct este, au crezut în Dumnezeu, al doilea, și-au schimbat gândirea. Pentru că degeaba dorim, vorbim de pocăință. Sunt oameni care au venit la mine cineva și s-au mărturisit. Frate păstor, vreau să mă mărturisesc. Spune-mi! Frate păstor, am lucrat într-o întreprindere și acolo am furat. Am furat, ce se pute fura acolo și acum m-am pocăit, frate vițe. M-am pocăit. Păi slăvit să fii domn, dar cum de te-ai pocăit? E drept că nici nu mai este și furat. Dacă ați prins ideea, el s-a pocăit. S-a pocăit de nevoie. Alții s-au pocăit că eu prins. Alții s-au pocăit că eu făcut pușcărie. Frații mei, pocăința ninivienilor n-a fost că au fost prinși. Pocăința ninivienilor n-a fost că nu mai puteau face. Pocăința ninivienilor a pornit de aici. Doamne, suntem răi și vrem să ne îndreptăm înaintea Ta. Amin. Ori, dacă încep de aici, se pot schimba lucruri și găsești drumul spre inima lui Dumnezeu, nu numai pentru tine. Ninivienii au găsit drumul spre inima lui Dumnezeu pentru încă 150 de ani. Deci ei mai aveau 40 de ani la dispoziție și Dumnezeu după momentul ăsta le-a mai dat 150 de ani. Vă dați seama că și nepoților s-au bucurat de pocăința lor? Foarte mulți nepoți se bucură de pocăința bunicilor. Foarte mulți. Pentru că ei nu-și dau seama de ce să mă, nu știu de ce mergem ei. Uite la bunicul. Bunicul a fost pocăit. Dumnezeu s-a uitat la pocăința bunicului și o binecuvântat în neam. De-aia e important pentru noi, fiecare generație, să găsească drumul spre inima lui Dumnezeu. Că primul lucru a fost credința în Dumnezeu, apoi schimbarea mentalității și apoi au fost niște acțiuni, frații mei. Acțiuni pe care aș vrea să vi le prezint. Prima acțiune, nu numai că s-au schimbat mentalitatea, s-au întors de la faptele lor. Adică nu le-au mai făcut. Nu le-au mai făcut. Le-au dat la o parte. Ne spune Sfânta Scriptură lucrul acesta în versetul 8 pe care eu l-am citit din textul ăsta biblic, să se întoarcă de la calea lor cea rea și de la faptele de asuprire de care le sunt pline mâinile. Stimații mei, câtă vreme te înveți azi și mâine cu minciuni, cu hoții, cu cutare, cu miștocăreli, cu dispreț, cu așa mai departe, ca să te poți pocăi, trebuie să te oprești. Foarte mulți oameni, Doamne, toarnă Duhul Tău cel Sfânt, acum să fac numai bine, să nu mai eu, să nu mai spun, să nu mai nervez, să nu mai cu tare, toarnă, și tot așteaptă ziua aceea, dacă Dumnezeu nu a turnat. Uite că el în continuare e nervos, Domnule. Ori, ascultați ce spune Sfânta Scriptură. De exemplu, spune în Isaia, capitolul 1, cu versetul 16 și 17, și rețineți ordinea pe care o spune Domnul aici. Spălați-vă, deci, și curățiți-vă. Luați dinaintea ochilor mei faptele rele pe care le-ați făcut. Încetați să mai faceți răul. Învățați-vă să faceți. Până nu prima dată înveți să faci bine și după aia încetezi să faci rău. Nu, nu, nu. Ordinea este clară. Încetează să faci răul. Învață să faci binele. Dacă o schimbi invers, nu o să-ți iasă niciodată. Nu o să-ți iasă. Dom'le, învăț să fac binele, dar nu încetez cu rău. Nu o să iasă bazeață. Dacă vrei să mergi bine, încetează răul care ți-l a descoperit Dumnezeu în viața ta. Încetează. Și învață-te să faci bine. Ori a învăța e greu. O să vedeți că copiilor le place școala. Până când merg la școală. Până când merg la școală să joacă de-a școala cu tare, cu ghiozdanul, umple copilul în casă, e mai mare ghiozdan, că abia așteaptă. Cum au ajuns la școală și au dat lecții, cum întreabă, ca un nepot de-a meu întreba pe soră-mea, mamă, cine a inventat școala, deși nu-i pușcărie. Pentru că el consideră că e infracțiune. Stimații mei, a învăța, asta înseamnă școală. Și când Domnul Iisus Hristos, dacă sunteți atenți în Biblie, numește calea Domnului sau biserica școală. Mergeți botezați-i pe oameni în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh și învățați-i să păzească tot ce v-am. Pocăința este o școală în care înveți. Și unul dintre lucrurile care le înveți este înveți să faci binele. Că e greu de făcut bine. E greu, dar înveți. Ori nu o să reușești niciodată să înveți să faci bine dacă nu încetezi cu rău. De obicei, când un om este dus la clinică de dezalcoolizare, de exemplu,
Nu îi se spune lui, băi, consum în continuare și noi te învățăm să nu bei totuși pe parcurs. Nu. Ești opris. Dacă ești drogat, nu ți se dau droguri în neștire acolo și după aceea noi te învățăm pe traseu să fii eliberat din toxine. Nu. Încetează și apoi învață. Încetează și învață. Este un proces care e dur, e un proces care trebuiește, dar ninivienii l-au adoptat și Dumnezeu l-a numit pocăință, slăvit să fie Domnul. Amin. Primul aspect este ăsta, frații mei. S-au întors de la faptele lor rele. S-au întors. Este momentul acela când te întorci cu fața spre Dumnezeu. Cândva un cadru militar s-a pocăit și colegii lui nu știau, l-au văzut că e altfel așa, da? M-a întrebat, dom'le, cum, dă-mi explicația cum e, din termenii noștri, că noi nu avem timp mult, ce înseamnă pocăință? Și asta i-a spus simplu, stimați colegi, uitați cam cum e pocăința. Până acum mergeam înainte, pași de defilare spre păcat, spre iad, spre pierzare. La un moment dat am auzit vocea lui Dumnezeu și mi-a spus să întoarce-te. Am făcut stângam prejur și de atunci merg drept înainte. Deci eu sunt același om, cu aceeași înălțime, cu aceeași culoare a ochilor, cu aceeași condiții sociale. Dar acum nu mai merg spre păcat, spre iad, spre pierzare, ci m-am întors cu fața spre Dumnezeu și merg spre împărăția Domnului tot cu pas de filare. Doamne ajută! De-aia Biblia numește s-au întors de la faptele lor ele, s-au întors de la minciună, s-au întors de la hoție, s-au întors de la... de la dispreț, s-au întors cu fața spre Dumnezeu și spre valorile Lui. Asta înseamnă, stimații mei, să te întorci spre Dumnezeu. Atunci când rătăcești drumul, cel mai corect și optim este să te întorci înapoi la drumul de care ai rătăcit. Ori din punctul acesta de vedere, Dumnezeu ne-a trasat calea prin Domnul Iisus Hristos. Și fiecare dintre noi avem momente când ne întoarcem. Nu numai că s-au întors, frații mei, dar au mai făcut un gest care de multe ori văd că dispare și la dumneavoastră. Și anume au strigat cu putere spre Dumnezeu. Totdeauna când este o urgență, oamenii strigă. Uităm că trăim într-o lume foarte silențioasă. Dar eu n-am văzut pe cineva să ia foc casa și el să strige, ajutor, ca să nu deranjez de cine, ajutor. Nimeni nu strigă așa. Țâmpă cătălțării în gura să vină cineva cu niște găleți de apă să-l ajute ceva. Ați întâlnit pe vreun om care cade în apă și își aduce aminte în timp ce e în apă că nu știe să nuate? Ăla cum strigă? Ajutor să nu deranjeze pește pe mal? Citeam undeva că doi prieteni se plimbau pe un mal a unei ape și din nevegheri unul lunecat așa și-a căzut în apă. Și-a început a striga, băi, scoate-mă, băi, de aici! Și asta spune, băi, ce dacă nu ești așa tare? Nu știu să not. Nici eu nu știu să not, dar mă vezi că strâng așa tare? Deci el nu strânga de pe mal, n-avea nevoie. Toți oamenii care se neacă, la care le ia foc casa, la care au urgență, strigă, frații mei. Ne adunăm în comunitățile noastre oameni sfinți, copii al lui Dumnezeu, oameni cu teologie, cu greaca, cu latina. Și nu mai știm să strigăm, Doamne, iartă-ne păcatele. Suntem niște amărâți, niște ticăloși. Nu mai știm să strigăm. Suntem veniți pe piedestalul nostru, așa, ori ninivienii au strigat cu putere. Amintiți-vă că Dumnezeu e sensibil la așa ceva. Domnul Iisus Hristos spune în Sfânta Scriptură, Fiul lui Dumnezeu, care îl cunoștea pe Tata mult mai bine decât l-a cunoscut omenirea vreodată. Spune că El s-a rugat cu strigăte mari și cu lacrimi către Cel ce putea să-L izbăvească de la moarte și fiind ascultat din pricina evraviei Lui. Doamne, dar dacă Tu-L cunoști pe Tata, nu poți să-I trimiți un SMS scurt, așa, silențios, că doar Tata te ascultă, nu trebuie să răcnești, Doamne Iisuse. Nu, nu. La momente de cumpănă, contează tonul, contează modul cum te rogi. Comunitățile Domnului trebuie să se învețe să strige spre Dumnezeu. Pentru că strigăm în nevoia disperată de iertare. Oamenii care n-au nevoie de iertare, care n-au nevoie, care se simt,
siguri pe mântuirea lor. Și văd climatul ăsta că tot pătrunde în mijlocul nostru. Apostolul Pavel venea la un moment dat, eu n-am apucat trenul încă. Dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte. Stimații mei, de unde siguranța asta pe care Pavel n-a avut-o, o avem toți? Pe baza asta venim, ne așezăm lucrurile. Deja planurile sunt făcute, Dumnezeu deja e în plus în toată treaba asta. Ori o să vedeți că biserica care îl caută pe Domnul, strigă cu putere spre Dumnezeu. Strigă ca să li se audă glasul în prezența Domnului. După strigăt, urmează un megafon al strigătului. Și anume postul. Spune Scriptura că au început să postească. Postul în Biblie este ca ceea ce numim noi, de exemplu, în aviație acum, când am venit la dumneavoastră ca să am dreptul la două bagaje, i-am rugat pe frat să-mi ia priority la vizer. Asta înseamnă că, indiferent câți oameni sunt acolo, pe tine te ia la priority, ai dreptul la priority, pentru că e scris pe bilet lucrul ăsta. Când un om postește, toți oamenii se roagă. Dacă un om postește, are priority. Aleluia! Are priority, dacă înțelegeți treaba asta. Ori, dacă dumneavoastră o să citiți în Biblie, veți vedea că Domnul Dumnezeu vine și spune în legile postului date în Isaia, capitolul 58, spune cuvântul lui Dumnezeu, foarte clar aici, cu versetul 4. Versetul 4 spune așa, iată postiți ca să vă cerovăiți și vă certați ca să vă bateți răutăcios cu pumnul. Și atenție, nu postiți cum siere ziua aceea ca să vi se audă strigătul sus. Deci eu trebuie să am strigăt jos, dar ca să mi se audă strigătul sus, să am priority. Strec în fața la ceilalți, trebuie să existe zile de post. Doamne ajută! Amin. Astea încep să lipsească de la credincioși. Credincioșii se obișnuiesc să mănânce bine, bio, sănătos, dar să mănânce. Când e vorba de post, îl doare capul, când a băut cafea. Îl doare cu tare. Nu poate posti. Ori, stimatul meu, tu ai o rugăciune. Ai o cauză. Nu poți posti constant. Dar la anumite probleme, învață-te că ai o rugăciune pe care o aduci cu pasiune, cu strigă spre Dumnezeu, ca să ai priority, să audă glasul, să spune și o zi din post la ea, Doamne ajută! Ninivienii au înțeles treaba asta. Și ca postul lor să fie extraordinar pentru cer, postește unde nicăieri în Biblie nu îți mai cere. Au pus și vitele la post. Să nu pască, să nu mănânce nimic. Pentru ca să fie ascultat și au dat seama că-s pierdut. L-au crezut pe Dumnezeu, băi, ne termină Dumnezeu. Ca atare, dacă avem vreo șansă, vrem să o folosim la maxim. De aceea e important. Mai este aici un lucru pe care biserica creștină nu, parcă nu e sensibilă la lucrul acesta. Și anume, postul te ajută să biruiești ceva ce nu poți să lupți tu împotriva lor. Sunt lucruri necurate în lumea aceasta care au diferite efecte. Multe din poftele și patimile pe care le avem noi sunt suportate. Când un om, de exemplu, păcătuiește odată, într-un anumit domeniu, fie că minte, fie că fură, fie că face ceva, când el păcătuiește, satana îl înșeală să facă asta. După momentul acela, vine un duc necurat care se atașează de el, care îl forțează, îl face să simtă plăcere, de multe ori malefică în ceea ce face el. Ei, la un moment dat, omul spune, băi, vreau să mă lăs din lucrul acesta, vreau. Dar constată că nu se poate lăsa. Constată că a început să fumeze așa, pentru că ies rotocoale și i-o plăcut, dar la un moment dat nu se mai poate lăsa. A început să bie niște bere nealcoolic cu tare și uite că acum e alcoolist și doctorul i-a spus că ficatul e în pioneză, dar el nu se mai poate lăsa, cu toți doctorii îl îngădește. Pentru că toată patima aceea este susținută de niște demoni, care vor mort. Ori stările acestea, frații mei, nu scăpi numai rugându-te și strigând, ci la stările acestea sunt în spate niște duhuri. Și duhurile necurate sunt sensibile la post. Într-o zi au venit ucenicii deranjați la Domnul Iisus Hristos, care de obicei îi scoteau demonii din oameni. Fără nicio problemă.
Ba chiar au venit la Domnul foarte bucuroși odată și au zis, Doamne, și dracii ne sunt supuși în numele Tău. Și Domnul Iisus, nu vă bucurați că demonii vă sunt supuși, ci că numele voastre sunt scrise în cer. Dar într-o zi, spune Scriptura că n-au putut. Cu toată expertiza lor în domeniu, n-au putut. Și Domnul Iisus Hristos a venit, a scos demonul acela de o altă ligă. Un demon superior, spunem noi așa. Și atunci ucenicii, dorind să învețe, au spus, Doamne, noi de ce n-am putut scoate demonul ăsta? Și Domnul Iisus le spune, acest soi de dragi nu ies afară decât cu post și... Cum, dar nu iese dacă strigăm tare? Nu. Nu iese dacă îi spunem în numele lui Iisus Hristos, îți poruncesc să iasă. Nu. Dacă n-ai post și rugăciune, nu iese. Pentru că e o altă ligă. E un alt domeniu și treaba asta e descoperită în Biblie. Stimați-mi, totdeauna postul te face să ai autoritate în domeniul demonic. Nu numai la tine, ci și la altul. Când ai intrat în casă și tu ai post, în momentul în care ai început să te rogi și ai spus Duh de care tulburi tânărul acesta sau tânăra aceasta, îți poruncesc, acum pleacă de aici. El trebuie să plece. Dar dacă tu spui fraților, mă iertați, eu am venit aici, n-am știut că e problema asta, mă duc să mai postez vreo două zile, văd când pot, că nevastă mi-a făcut niște tort grozav și îmi place. Nu știu dacă mai pot posti eu. Și m-au chemat la mesă, frață, nu știu când, păi stă copilul ăla acolo mult și bine. Ori de aceea credinciosul trebuie să se îndeletnicească cu postul și rugăciunea, Doamne ajută! Amin. Că asta ne face să avem autoritate. Sunt copii care sunt atacați, pleacă la școală, vin noaptea, au niște coșmaruri. Niște coșmaruri. Tu ce faci ca părinte? Păi te duci acolo la patul lui și pentru că ai post și rugăciune, spui Duh nesimțit care îmi tulburi copilul, îți poruncesc, pleacă. Câteodată el pleacă, copilul spune, dar tata iar a venit, văd ceva în colț acolo. Din nou poruncești să ducă. Pentru că ești chemat la asta. Dacă nu-l iai astea, dacă nu-l iai, te miri că copilul tău are coșmaruri? Te miri că nevastă ta nu poate dormi noaptea, strânge, simte că o strânge de gât? Te miri că îi apasă pieptul? Toate astea sunt atacuri demonice, pentru că trăim în teritoriul lor, pe pământul ăsta sunt exilați aici. Nu vorbim mai mult în aspect. Dar postul și rugăciunea îți dă autoritate în domeniul ăsta. Doamne ajută! Ninivienii au postit. Credincioșii sunt chemați să postească. Să pună deoparte zile în care să se înfrâneze de la tot ce le place lor și să stea înaintea Domnului. Nu discut aici despre post, că sunt frați care toată ziua se scoală dimineața, beau cafeluța la ora 7, până seara la ora 11, îți bârnă-i pentru ei. Când e de post, dorm, n-ai treabă. Se culcă dimineața ca să uite când au mâncat, se scoală și aduce aminte că e în post și iară îi faci somn și iară dorme și când se trezește, treabă nevasta, mai este mult din zi, pentru el și că postește. Stimații mei, legile postului sunt foarte clare. Dacă noi nu le studiem, nu le găsim, dar ele sunt acolo, trebuie să găsite pe pagina Sfintelor Scripturi. Este o disciplină care se dezvoltă, dar ne îmbracă. Dumnezeu cu putere, Doamne ajută! Amin. Pe lângă strigăt, pe lângă post, au mai făcut ceva la care trebuie să luăm aminte și văd că foarte mulți frazei mei nu sunt atenți aici. Atenție, Dumnezeu le-a văzut intenția, le-a văzut gândirea, dar eu mai făcut ceva, s-au îmbrăcat cu saci. Și atenție, împăratul și-o dat jos mantia lui împărătească. Dar contează cum ești îmbrăcat înainte, da. Dumnezeu se uită și la haine. Lui Dumnezeu contează hainele tale. Știu că mulți dintre dumneavoastră preferați hainele de firmă. Preferați hainele scumpe. Întâlnesc credincios care le pare rău că nu pot să lase eticheta pe el. Întreb, măi, dar ce-ți trebuie ție eticheta la ochelari de firmă și acela să moară dușmanii? Că a costat mult. Ori, asta e lăudăroșenia vieții. Vrem să fim iubiți de Domnul, acceptați de Domnul, dar mândria și aroganța e înăuntru nostru. Nu spun că cineva îți dă un cadou, o cămașă de firmă, îți o dai pe foc. Nu spun asta. Spun de tendința inimii noastre de a ieși în evidență prin haine, prin mașini, prin extravaganța pe care vrem să o demonstrăm că suntem iubiții Domnului. Văd comunități de frați peste tot, unde se vorbește foarte mult de smerenie, dar mașinile lor, unele dintre ele, tind spre 100.000 de euro.
Dar se vorbește de smerenie, de umilință. Se vorbește și să dăm lecții și la alții. Ori, stimații mei, hainele de sac arată că Dumnezeu se uită la simplitate. V-aș provoca de-a lungul timpului, mai ales în tendința actuală. Pentru că credincioșii nu mai au voie să poarte aur. Din cauza faptului că nu mai vor să poarte aur, avem foarte multe cerințe, verighetă ilegală. Zic, da, cât e legală, ca să arate că ești căsătorită sau căsătorită. Ei, verigheta se transformă în aur, cu ghiul, cu tot felul de sculpturi. Frață, să uite, știi cât m-a costat verigheta asta? Știi ce piatră are aici, cine este mată, are. Am găsit un punct în care să fie extravaganță. Alt punct este în parcare. Și când vine în acazul, frații mei, și când soția e bolnavă, și când copilul are nevoie de ajutor, arată-le Dumnezeu inelul ăla cu tăcut piatră. Să vezi cum și el trec stări să te ajute pe tine pentru inelul ăla. Nu contează inelul. Nu contează nici mașina din parcare. Contează Duhul blând și liniștit, care are mare preț înaintea lui Dumnezeu. Asta tot. Restul de închis dulapul de haine și arăți hainele de firmă lui Dumnezeu și câți bani ai dat pentru ele, luând poate din banii altora pe care Dumnezeu a pus în buzunarul tău. Ori, stimații mei, e foarte important de susținut treaba asta. Ninivienii și-au dat seama, dacă vrem să câștigăm favoarea lui Dumnezeu pentru noi, să nu fim nimiciți, trebuie să dăm jos hainele de firmă, hainele care le-am furat, hainele care le putem avea și să ne îmbrăcăm, ne uniformizăm cu material grosier, cu sac ne îmbrăcăm. Dar contează în fața lui Dumnezeu? Da, contează. Amintiți-vă că în grădina Edenului erau amândoi, Adam și Eva, goi, îmbrăcați cu slava lui Dumnezeu. Când au păcătuit, au văzut că sunt goi și automat și-au făcut șorțuri din frunze. Din frunze de smochin. Și-au făcut... Când a venit Dumnezeu, m-a întrebat, care-i situația? Și-a spus că suntem goi. Cine v-a spus că sunteți voi? Nu cumva? Ba da. Și m-aș fi așteptat ca Dumnezeu să spună, da, într-adevăr, de acum trebuie să fiți îmbrăcați. Că niciodată nu vom mai fi cum am fost. Niciodată. Citiți toată Biblia, în Cartea Apocalipsului, cei ce n-au haine, li se dă haine să îmbrace. Dar nu putem fi ca în grădina Edenului. Niciodată. Păcatul a schimbat radical toate lucrurile. Niciodată nu veți mai fi ca la început. Va trebui să fiți îmbrăcați. Dar acolo suntem în prezența lui Dumnezeu care cunoaște inima. Nu, nu. Trebuie să fiți îmbrăcați. Bun. În grădina Edenului știți cine era? Era Dumnezeu, Adam și Eva care umblați până atunci goi pe acolo. Știți ce le face Dumnezeu când vede că iau șorțuri? M-aș fi așteptat ca Dumnezeu să spună, vă fac niște șorțuri din piele. E bună ideea asta cu șorțuri, da? Vă fac niște șorțuri din piele. Știți cu atenție în Geneza, Dumnezeu le face haine de piele. Doamne, dar de ce le faci haine? Că sunt numai ei doi. Nu mai este și un bărbat aici. Nu mai este nimic. De ce? Pentru că în fața lui Dumnezeu trebuie să fie îmbrăcat cum trebuie. Doamne ajută! Amin! De aceea ninivienii s-au îmbrăcat cu saci. Nu am spus, domnule, nu mai contează haine, le dăm jos și rămân. Nu, nu. S-au îmbrăcat cu... În primul rând trebuie să fie îmbrăcat și trebuie să fie îmbrăcat cu o ținută decentă. O ținută care să nu jicnească. O ținută care să... Eu, prin voia Domnului, am doar doi copii. Ne-am dorit să avem mai mulți. Soția mea își poate permite rochii pe care o mamă la 10 copii nu și-i poate permite. Soția mea își poate și copiii mei își pot permite anumite lucruri pe care niște copii dintr-o familie mai numeroasă și poate cu un venit mai mic nu și-l pot permite. Dar noi suntem frați totuși. Ca atare niciodată eu, copiii mei sau soția mea n-am mers în biserică cu haine și cu atitudini să jignim pe frații noștri care au o credință de același preț cu a noștri. De ce comunitățile noastre se poartă sportul ăsta? Sponsorizați de Dumnezeu cu sănătate, înțelepciune, venim și ne batem joc de ceilalți copii al lui Dumnezeu în fața Tatălui și așteptăm să ne sponsorizeze mai mult. Să nu vă mirați când sponsorizarea este tăiată. Să nu vă mirați când Dumnezeu ne ia binecuvântările. Să nu vă mirați. Pentru că lucrurile astea nu ne sunt date pentru ca să ne lăudăm, să disprețuim și să umilim pe Sfinți în casa Tatălui. Ori sacul este îmbrăcămintea aceea
care te uniformizează. Cu îmbrăcăminte normală, curată, îngrijită, venim să slujim Domnului, Doamne ajută! Amin. Când mergem în excursie, ne luăm îmbrăcăminte de excursie. Când mergem în santier, ne luăm șalopete de santier. Când mergem în altă parte, ne luăm. Când venim în casa Domnului, venim ca toți să se închine. Doamne ajută! Aviz și la surorile noastre și la domnișoarele noastre, care vin câteodată foarte provocatori, ca anumiți bărbați, nu se mai pot închina. Mulți, și așa vin provocați de lumea aceasta, câteodată nu se mai pot închina. Biserica este un loc în care ne îmbrăcăm cu sac, adică îmbrăcăminte cuvincioasă. Și ultimul aspect pe care îl subliniez, și cu asta vreau să închei ca să nu rețin atenție, vreau, este că s-au pus să șadă în cenușă. Știți că de multe ori cura cu cenușă e foarte bună? Cenușa e finalitatea tuturor lucrurilor. Este drept că noi lăsăm casa la copii sau... Dar după ce se va încheia toate lucrurile acestea, toate vilele noastre, toate jeep-urile noastre, toate palatele, piramidele, mausoleurile, submarinele, tancurile noastre, spune că pământul cu tot ce este pe el va... Arde. Și după ce arde lucrurile acestea, ce rezultă? Cenușă! Te-ai gândit vreodată când te cerți pentru pământul pe care îl moștenești de la părinții tăi, cu frații tăi, cu nații tăi, cu surorile tale, că e cenușă? Știți, câteodată e bine să te așezi în cenușă și să vezi pentru niște cenușă, mă cert eu. Pierd prietenia la cei mi-i spun oameni, cu care am copilărit, cu care am crescut, pentru niște cenușă? Pierd pe frații mei pentru niște cenușă? Pierd prieteni scumpi pentru niște cenușă? Da. Câtă tensiune există pentru niște cenușă, care mai devreme sau mai târziu va trebui să conștientizeze asta. Hainele noastre sunt doar o cenușă. Bogățiile noastre sunt doar o cenușă. Știți ce nu este cenușă? Tot ce luăm de aici, din lumea asta, care va deveni cenușă și transmitem în Împărăția lui Dumnezeu unde are valoare. Amin. Toți banii tăi îi trimiți acolo. Borcale de compot îi trimiți acolo. Hainele bune, le trimiți acolo, îmbrăcând pe cei dezbrăcați, le trimiți acolo. Când totul va arde pe pământul ăsta, nu poate arde nimic din ce-i trimis acolo. Nimic nu poate arde. Pune-te în cenușă și stai câteodată. Există fizic frați care nu spiritualizează textul ăsta. Și spuneau anumiți frați că au ajuns în niște situații cu copiii lor pe care îi durea sufletul de ei. Au ajuns în situații și au spus, frate, n-am mai avut altă soluție. Ci efectiv am intrat în post. Mi-am dat jos hainele și am luat un sac, am făcut o gaură pentru cap și două găuri pentru mâini. Mi-am luat sacul pe mine. Am luat cenușa, am preșărat și în mijlocul cenușă. M-am așezat în post până seara și am strigat către Domnul. După ce am terminat ziua de post, Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea. Ce nu putea face toată lumea aceasta, Dumnezeu a văzut și-a luat aminte. Nu mă miră că textul biblic pe care l-am citit eu aici vine și spune în felul următor, în versetul 10, ultimul. Dumnezeu a văzut ce făceau ei. Pentru că a văzut ce făceau ei, după 40 de zile n-a mai venit nenorocirea peste ei. Chiar dacă Iona s-a enervat, s-a supărat, dar nimicirea n-a mai venit. V-am mai spus, au mai avut 150 de ani. Abia după 150 de ani, Ninive va fi nimicită și va intra pe scenă un alt imperiu, și anume Imperiul Medo-Persan, babilonian, va veni după ei. Și va reuși să conducă lumea. Dar încă 150 de ani le sunt adresate oamenilor acestea pentru că s-au pocăit. Uitați-vă la dumneavoastră. Aveți copii, aveți nepoți. Și oamenii aceia păgâni au găsit drumul spre inima lui Dumnezeu, care are totuși ceea ce Domnul Iisus Hristos a numit, s-a numit pocăință. Pocăință înseamnă schimbarea mentalității, a crede în Dumnezeu și a face faptele care Dumnezeu le așteaptă. Dintre faptele acelea am vorbit, s-au întors de la calea lor ce area, au strigat cu putere, au postit, s-au îmbrăcat în saci și s-au așezat în cenușă. Cu asemenea mentalitate, Dumnezeu i-a văzut și i-a binecuvântat pe ei
copiilor și nepoților, dându-le viață. Nu că nu i-a nimicit în 40 de zile, ci a binecuvântat pe ei și neamul lor. Vă doresc și dumneavoastră și mie, ca în baza pocăinții autentice pe care o trăim după Biblie, Dumnezeu să ne binecuvânteze casele noastre. Amin. Amin.